Anual, pe data de 4 februarie, este marcată Ziua Mondială de Lupta împotriva Cancerului, cu scopul de a implica un număr cât mai mare de persoane care să vorbească despre cancer. Obiectivul este reducerea numărului de decese care pot fi prevenite în fiecare an prin creșterea nivelului de conștientizare și de informare cu privire la această afecțiune. Cancerului îi sunt atribuite unul din 4 decese la nivelul Europei și este a doua cauză de moarte prematură. 1,9 milioane de decese provocate în anul 2018 și un număr estimat de 3,45 milioane de pacienți noi, excluzând cancerul de piele, altul decât melanomul malign.